Gazprom susține invazia din Ucraina cu 3 companii militare, Potok, Flackel, Plamia. Fac un mic comentariu înainte de a trece la analiza de astăzi, spunându-vă tuturor celor care mai sunteți încă clienți ai companiilor rusești, în special ai Gazprom sau Lukoil, că susțineți în mod direct Rusia și contribuiți cu bani la agresiunea și crimele de război ale acesteia în Ucraina. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, concurența între companiile militare private ruse, PMC, este în creștere în Bahmut. Un apel video adresat președintelui rus Vladimir Putin de către personalul PMC, Potok, care se pare că este unul dintre cele 3 detașamente de voluntari ale companiei energetice de stat ruse, Gazprom, așa cum vă spuneam mai înainte, susține că oficialii Gazprom le-au spus membrilor Potok că vor semna contracte cu Ministerul Rus al Apărării, dar apoi a forțat personalul să semneze contracte cu PMC redut. Un soldat Potok a susținut că Gazprom a creat alte 2 unități, Flackel și Plamia, care erau atașate Ministerul Rus al Apărării. Un blogger militar rus a susținut că Potok nu este un PMC, ci o unitate BARS, adică Combat Reserve. Personalul Potok a raportat de asemenea un tratament inuman din partea luptătorilor Wagner, care au amenințat că vor împușca personalul Potok dacă se retrage din linia de contact. Un luptător Wagner a susținut într-un interviu publicat pe 26 aprilie că luptătorii Potok au abandonat flancurile lui Wagner în timpul nopții. Un blogger militar rus a susținut că luptătorii Potok și-au abandonat pozițiile din Bahmut din cauza lipsei de muniție. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că finanțatorul grupării Wagner, Yevgeni Prigojin, consideră probabil proliferarea PMC-urilor în jurul Bahmutului ca o competiție și se pare că prelevanța crescută a altor PMC-uri în jurul Bahmutului poate cauza fricțiuni substanțiale. Comentariile făcute de oficiali ruși și voci proeminente în spațiul informațional rusesc continuă să evidențieze o anxietate omniprezentă față de potențialele acțiuni contraofensivă ucrainene. Finanțatorul grupului Wagner, Yevgeni Prigojin, a remarcat pe 26 aprilie că, de îndată ce condițiile meteorologice se vor îmbunătăți în Bahmut, Ucraina va lansa o contraofensivă care poate coincide cu sărbătoarea Rusiei de 9 mai, ziua victoriei, adică comemorarea victoriei sovietice asupra Germaniei naziste în 1945. Un proeminent blogger militar rus a insinuat că Ucraina ar putea planifica acțiuni contraofensive pentru a ruina sărbătorile de 9 mai în Rusia. Invocările zilei de 9 mai sugerează că spațiul informațional rusesc continuă să acorde importanță simbolică datelor asociate cu marele război patriotic al Rusiei, care continuă să modeleze discursul asupra perspectivelor războiului. Ministrul rus de externe, Sergei Lavrov, a declarat în timpul unei conferințe de presă de la New York, pe 25 aprilie, că discuțiile despre potențialul de negocieri după o contraofensivă ucraineană de succes sunt schizofrenice. Spațiul informațional rusesc nu a stabilit încă o linie cu privire la modul de abordare a preocupărilor semnificative și tot mai mari cu privire la viitorul apropiat. Deci, rușii sunt cam morcoviți. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.